După cum se poate observa, când nu se poate aplica prin discoteca de jos zgomotul, care anul trecut era prin clădirile din Doamnei 4 și Calea Victoriei 22, se găsește un loc. Ia uite-l! Nu, acolo e cineva care mai jos? Da, acolo e un om care își face cafea. Știu undeva de pe aici. Zgomotul este comandat. Zgomotul trebuie să fie permanent. Din 2008 încoace numai asta știu. Din această curte interioară sau zonă.